Wow! Vino că te cheamă fata. Vino să vezi ce i-a adus moșul. Ia scoate-le, mami, de acolo. Scoate-le să vezi ce e în toată punga. Așa. Că ai multe, multe cadouri. Wow! Ia, desface mami pasta și tu uite-te acolo, vezi ce ți-am mai adus. O carte? Wow, o carte cu fructe. Mai ai una așa. Că ți-ți place orice. Ia vezi ce mai e acolo. Hai, dă-i lui mami pe asta. Dă-i lui mami carte. Mi-o dai? Nu mi-o dai? Te uiți tu? Așa ai desfăcut-o și pe aia altă, l-ai rupt. Tata, a venit moșul? Ți-a adus moșul cadouri, mami? Spune-i, da. Spune-i lui tati că a venit moșul și ți-a adus cadouri. Mai ești? Wow! Pa! Vai, ce frumos, mami!